Nu știam că ești aici. Salut! A, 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 am să intru într-o altă aici. Nu. Intru pe Lucas Pănar și mă respawnez. O salutare! Este piciștul ta vorbitoare. Iar tu înseamnă că ești bunica lui. Bunica? Oh, meu Deus! Înțeleg nimic. Excellent! I'm ready. Okay. Ești prea puțin cu este așa. Lasă Dumnezeu să le ce muzică frumoasă! În sfârșit! Da. Salut! Sunt Gaston.
idee? Tu chiar crezi că te plec, nu? Când ne vom întoarce, dar tu te voi sta capul pecului, te înacă cu trofeu. Siringa. Alo? Scuze că am întârziat. Salut! Scuze că am întârziat în apel. Numai că eram blocat în CSGO. Ai CS? Ai CS? Nu, vii pe CSGO. A. Eu sunt pe deathmatch, să știi. Ai intrat pe CSGO? Bă, să știi că eu... În fine. Eu pot să fac hartă de 1v1, dar nu știu cum să iau asta. Mamă, ce mi-a dat-o. Doi trebuie să iau cu... Cum ce mă dă? Cu siringa m-a dat. Da, dacă ar fi... Stai. Nu. Ce așa, ce? Nu! Tu ești? Cu siringa am omorât găina. Bă, vezi că acum filmez, să știi. Vrei să închei filmarea?
Aha, păi acum mi-am adus aminte. Acum mi-a fost adus aminte. Ce? Bine. Las că o să-ți dau imediat la videoclip. Dar momentan n-am niciun abonat, numai unul. Abia un abonat am. Level up, rank 3. Plus ceva. Bun, stați așa numai să ăsta și după aia vă postez episodul. Și închei, că m-aș plictisit să postez deja un episod. Cam durează vreo câteva minute, dar youtuberii aia mari zic că durează 5 zile până ajunge, dar nu durează atâta. Numai, cred că pe PC-ul lor durează atâta. Și cam atât cu acest episod, ne vedem data viitoare, pa, pa!